Gata, poți să sari. A, ba nu mă! Victorie! Hai mai sari? Care mai sare? Ia, care mai sare? Hai mă sari! S-a rupt! Și-a spart goza, ia! Hai mă, avion! Având mai de sus! Oh, da! Ia, fii atent! Buah! Du-te! Ce făcut eu? Senzație! Hai, care trece să filmez și eu să mai sar și eu de 2 ori. Mă bog, vii să filmez, șterge-te puțin pe de. Ceapă nebunul! Uite. Da, mă filmez să stau mâini. Gata, vere. Filmez? Da, vere. John Travolta. Bagă nebunie. Bine! Frumos, frumos. Ia, hai. Hai, ceapă. Sări, face sărituri, bă, băiat. Uite, mare. Eu cad. Cei 3 muschetari. Ah, bă, ce stare! Mamă, hai că a început să fie frig. Cală! Ba, bomba! Băi, bomba! Ce să mai fac și eu dată bomba chiar? Cică bom! Om gras, hai să fac bomba!